TechWheel în fiecare școală. Sounds good! Este un proiect în baza căruia sute de elevi vor avea acces la cursuri opționale care le vor dezvolta abilitățile și aptitudinile pentru a fi mai pregătiți pentru profesiile viitorului. Împreună cu faza nouă a proiectului vor veni și cursuri opționale noi, precum ar fi sunt inteligența artificială, proiectarea și dezvoltarea aplicațiilor mobile și antreprenoriatul. Mai multe fete din toată țara vor descoperi disciplinele STEM, își vor dezvolta abilitățile tehnice și vor deveni lideri ai unui viitor durabil și inclusiv. În calitate de profesor de matematică, mi-aș dori foarte mult ca să fiu parte a echipei care va implementa TechWheel în fiecare școală. Îmi dau seama bine că cu ajutorul acestor programe aș putea să devin profesorul care face din lecție poveste, profesorul care va face față timpurilor și cerințelor secolului 21. Timpuri în care se cere implementarea TIC-ului la ore, implementarea totul ce înseamnă inovație la ore. Tot prin intermediul acestor programe aș putea să fiu sprijin și ajutor și pentru cadrele didactice din instituție. Sper foarte mult ca să reușim împreună cu echipa pe care avem destul de sănătoasă să facem lucruri mărețe în timpul care urmează. TechWheel oferă oportunități elevilor din Republica Moldova de a se afirma și de a-și îmbogăți cunoștințele despre profesiile viitorului. Spunând oportunități, mă refer la dotarea claselor cu echipamente și motivarea elevilor de a progresa în domeniile precum web designing și web development. Sunt mândră că și școala mea tinde spre a face parte din rețeaua de beneficiari a acestui proiect.